Bună seara și bun găsit la știrile Accent TV. Iată care sunt principalele evenimente ale zilei. Protest la fabrica de vagoane din Caracal. Primarul din Vladimir condamnat la închisoare cu suspendare. Viitorul a mai pierdut un jucător. Un tânăr în vârstă de 18 ani, beat la volan, a fost protagonistul unui eveniment rutier. Din fericire, nimeni nu a fost rănit. Accidentul s-a produs azi noapte pe strada Victoriei din municipiul Târgu Jiu. Oamenii legii au descoperit că tânărul avea o alcoolemie de 0,68 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Acesta va răspunde penal pentru conducere sub influența băuturilor alcoolice. În noaptea de 24 spre 25 mai anul curent, polițiști din cadrul Poliției Municipiului Târgu Jiu au fost sesizați prin apelul 112 despre faptul că pe strada Victoriei din localitate s-a produs un eveniment rutier. La fața locului s-au deplasat polițiști din cadrul biroului rutier, ocazie cu care au depistat un tânăr de 18 ani din localitate, care condusese un autoturism implicat într-un eveniment rutier soldat cu pagube materiale. Conducătorul auto a fost testat cu aparatul etilotest, rezultând o concentrație de 0,68 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Tânărul a fost condus la spital în vederea recoltării de probe biologice de sânge, iar în cauză polițiștii au deschis un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducerea unui autovehicul pe drumurile publice de către o persoană care se află sub influența alcoolului. Un accident în care au fost implicate mai multe autoturisme a avut loc în comuna doljană Malu Mare. Evenimentul a fost provocat de o șoferiță care a vrut să vireze la stânga într-o zonă în care această manevră este interzisă. Este vorba despre o femeie de 55 de ani din Preajba. Autoturismul din spate, condus de un tânăr de 27 de ani, a fost proiectat în autoturismul condus de femeie, ca urmare a unei lovituri din spate provocată de al treilea autoturism condus de un bărbat de 55 de ani din Craiova. De asemenea, un alt autoturism condus de un bărbat de 34 de ani din Murgaș a lovit din spate autoturismul condus de bărbatul de 55 de ani. Din fericire, nicio persoană nu a fost rănită în urma accidentului. Cei patru șoferi au fost testați cu aparatul alcool test, rezultatul fiind negativ. Și aproximativ 500 de angajați ai fabricii de vagoane din Caracal au refuzat să mai lucreze. Aceștia au ieșit în curtea uzinei să protesteze, fiind nemulțumiți de salariile mici pe care le primesc. Angajații cer renegocierea salariului, conform contractului colectiv de muncă și creșterea veniturilor cu 500 de lei pentru fiecare angajat. Oamenii sunt disperați. Nu ne ajung banii. De ce? Eu iau numai 1500 net. Transportul meu de acasă până aici e de 500 pe lună. Rămân cu 1000. Am de plătit. Curent, internet, televiziune, ca fiecare român. Eu cu ce rămân? Din banii 1000 de lei care mai îmi rămân? Nimic. Dacă vreau să-mi cumpăr o haină pe mine, nu pot să o cumpăr, că n-am de unde. Eu, ca de exemplu, sunt la 30 de ani de vechime, 24.400 brutul. Net, ca să iau o mână, 14 milioane, fără sâmbete, fără nimic. Deci 1400 toată luna. Sunt dintre care să plătesc și navetă, plus să duc acasă la familie, curent, toate ce trebuie, utilități. Tot protestatarii spun că la punctul de lucru al fabricii din Caracal salariile sunt mai mici și cu 1000 de lei față de ce încasează angajații acelei societăți de la Arad. Singura nemulțumire gravă pe care o avem este salariul foarte mic pe care îl avem, raportat la altă uzină a aceluiași patron de la Arad. Deci asta Arad au salarii de la 33-37, poate cel mai mic salariu. Și aici la noi sunt colegi de aici, eu personal am 27-700. Și alți colegi au și mai mic, 24 brut. Deci noi cerem doar atât. 500 de ron net adăugat la salariul actual pe care îl avem. Muncitorii amenință că nu se vor întoarce la lucru până când nu primesc asigurări că le vor fi majorate salariile. Un bărbat de 31 de ani din Țânțăreni s-a ales cu dosar penal la regimul rutier. El a fost prins de polițiști conducând un moped fără să dețină permis de conducere.
Bărbatul a fost depistat pe o stradă de pe raza localității Țânțăreni. Polițiști din cadrul secției 6 Poliție Rurală Târgu Cărbunești au depistat în trafic un bărbat de 31 de ani din comuna Țânțăreni, în timp ce conducea un moped pe raza localității, fără a deține permis de conducere pentru nicio categorie de vehicule. În cauză s-a întocmit un dosar penal în care se continuă cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducere a unui autovehicul pe drumurile publice de către o persoană care nu posedă permis de conducere. Persoanele care nu dețin permise de conducere din nicio categorie nu pot conduce mopede, scutere, ATV-uri și alte vehicule dotate cu motoare de capacitate mică a căror viteză nu depășește 45 de km pe oră, iar capacitatea cilindrică nu este mai mare de 50 de centimetri cub, decât după ce susțin un examen teoretic și unul practic pentru obținerea permiselor din categoria AM, A1 și B1. Primarul comunei Vladimir Ion Iannăș a fost condamnat la 3 ani de închisoare cu suspendare pentru abuz în serviciu. Decizia nu este definitivă. Primarul liberal este acuzat de obținere ilegală de fonduri și fals intelectual. Iannăș și-a primit muncă în folosul comunității, mai precis 120 de zile la școala Andrești. Peste 250.000 de lei a plătit primăria Vladimir pentru lucrările de construcție la un pod din satul Andrești, care face legătura cu biserica din localitate. În realitate, lucrările au fost demarate mult mai târziu. Administratorul societății comerciale Gadmat Prot, care a executat lucrările de construcție, a fost găsit vinovat de complicitate la abuz în serviciu, complicitate la obținerea ilegală de fonduri și 2 infracțiuni de fals în înscrisul sub semnătură privată. Gheorghe Sucitu și-a recunoscut faptele și a fost judecat conform procedurii simplificate, beneficiind de o reducere a pedepsei. Acesta a fost condamnat la o pedeapsă de 2 ani și 3 luni de închisoare și el are de făcut 120 de zile neremunerate la edilitara sau transloc. Și dirigintele de șantier Liviu Ion Popescu a fost condamnat la o pedeapsă de 3 ani de închisoare cu suspendare. Gheorghe Mielușanu, om de afaceri și subcontractant al lucrării, a primit și el 3 ani cu suspendare pe o perioadă de supraveghere de 4 ani, muncă în folosul comunității 120 de zile și interzicerea unor drepturi. Procesul a început în ianuarie 2020 la Tribunalul Gorj. În cazul unei sentințe definitive, edilul liberal își va pierde mandatul. Municipalitatea Târgu Jiană a demarat acțiunile de dezinsecție pe domeniul public al orașului. Prima dezinsecție este realizată prin pulverizare la sol. Sunt vizate toate spațiile verzi și parcurile. Dezinsecția are ca scop reducerea numărului insectelor la nivelul municipiului. Sunt 6 acțiuni, 3 la sol, 3 aerian. Ținând cont de condițiile meteo, prima acțiune, altădată am început cu acțiunea din aer, de data aceasta mergem la sol, pentru că, așa cum bine vedeți, ultimele zile au fost cu schimbări de temperatură, chiar și cu precipitații, și vă dați seama că pulverizarea din aer nu avea efectul scontat în condițiile în care prindeam o zi în care nu aveam temperatură ridicată. Și atunci am stabilit ca prima acțiune să se facă de la sol, care e la fel de eficientă, iar următoarea să se facă din aer, așa cum procedăm de fiecare dată. Toate aceste acțiuni de dezinsecție sunt realizate în conformitate cu prevederile legale, iar substanțele folosite nu sunt dăunătoare oamenilor sau animalelor. Acestea sunt avizate de către Ministerul Sănătății. Consiliul Local Târgu Jiu împreună cu Consiliul Județean Gorj organizează joi o ședință festivă la instituția prefectului, în care istoricii din județ și un reprezentant al Academiei Române vor face o prezentare a evenimentelor din timpul lui Tudor Vladimirescu. Potrivit primarului Marcel Romanescu, tot cu această ocazie, 2 gorjeni vor fi recompensați cu distinția de cetățean de onoare. Este vorba despre un elev și un profesor din cadrul Colegiului Național Tudor Vladimirescu. Se vor expune câteva materiale în acea ședință de Consiliu Local și Consiliu Județean Comună. Mai mult decât atât, ținând cont de faptul că vorbim de Tudor Vladimirescu, în acest an o să decernăm 2 titluri de cetățean de onoare pentru un elev de la Colegiul Tudor Vladimirescu și un profesor de la Colegiul Tudor Vladimirescu, vorbim de domnul profesor Eugen Nodea și de Ioan Popescu, multiplul nostru olimpic la informatică de la același colegiu, așa cum vă spuneam, Tudor Vladimirescu. Sunt 2 diplome sau 2 titluri de cetățean de onoare pe care le conferim cu ocazia acestui eveniment. Anul 2021 marchează împlinirea 200 de ani de la Revoluția din 1821 condusă de Tudor Vladimirescu. Cu acest prilej, 2021 a fost declarat anul Tudor Vladimirescu în Gorj. Continuă proiectele de modernizare la Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu. Încă nu au fost reabilitate toate secțiile din cadrul unității medicale.
Au fost aprobate fonduri pentru modernizarea și dotarea cu echipamente și mobilier a 3 dintre secțiile Spitalului Județean de Urgență din Târgu Jiu. În momentul de față este în derulare licitația pentru achiziția serviciilor de asistență tehnică prin diriginte de șantier pentru obiectivul de investiție, reabilitarea și modernizarea secțiilor de medicină internă 1, gastroenterologie și neonatologie Spitalul Județean de Urgență Târgu Jiu, Strada Progresului. Sunt secțiile care au nevoie urgentă de reabilitare, în special la secția neonatologie, acolo unde sunt îngrijiți nou-născuți înainte de a ajunge la mame, este nevoie de lucrări ample de modernizare și de aducere la standardele actuale a spațiilor respective. Autoritățile locale sunt interesate să construiască locuințe noi în municipiul Târgu Jiu. În acest sens, va fi comandat un studiu de fezabilitate pentru zona Narciselor. Documentația va viza construirea de locuințe colective într-unul dintre cele mai noi cartiere din municipiul Târgu Jiu. Aici au fost ridicate în trecut blocuri de locuințe tip anele. Au mai fost construite și locuințe sociale pentru persoanele defavorizate. Încă mai este teren în proprietatea primăriei, astfel încât să se poată extinde cartierul din zona respectivă. Tot acolo a fost construită și o grădiniță. Studiul de fezabilitate va costa 116.888 de lei. Complexul energetic Oltenia investește în reabilitarea sistemului de transport cu benzi din cauciuc. Periodic este nevoie de reparații la benzile transportoare și circuitele respective. Vor fi achiziționate materiale pentru executarea vulcanizărilor la calda covoarelor din cauciuc. Contractul a fost deja atribuit și urmează să fie achiziționate materiale pentru executarea vulcanizărilor pentru benzile din cauciuc deteriorate. Atât cărbunele cât și sterilul este transportat cu ajutorul circuitelor de benzi. Acestea sunt supuse uzurii excesive pentru că sunt folosite aproape fără oprire. Piticii din Motru vor avea din această vară o grădiniță nouă, modernă, dotată la cele mai înalte standarde. Ea va funcționa cu program prelungit și le va permite părinților să se întoarcă la job liniștiți că micuților se află pe cele mai bune și sigure mâini. Primarul Cosmin Morega și-a dorit cu ardoare acest proiect și a luptat ca prichindeii din localitate să aibă o clădire nouă, frumoasă, unde să meargă cu drag. Construcția acestei noi grădinițe va găzdui pe viitor aproximativ 45 de copii, care își vor desfășura activitățile în cele mai bune condiții. E adevărat că în următoarea perioadă mă gândesc la o variantă de extindere a acestei creșe, dar rămâne de văzut de unde vom găsi sursa de finanțare. Dar la ora actuală avem în calcul mărirea personalului pentru a putea fi funcționale cele două săli și practic în loc de 20-24 de copii, să avem undeva la 40-45 de copii care să beneficieze de această creșă. La grădinița cu program prelungit am reușit oarecum să înființăm o clasă, am dotat-o cu paturi și mobilierul necesar, tocmai pentru ca părinții să poată să-și lase copiii atunci când merg la servici, după orele de program, practic orele terminându-se la mediul privat după orele 16-18, chiar 19, părinții neavând posibilitatea să-și lase copiii cu altcineva cu o bonă sau cu un aparținător al familiei și atunci erau nevoiți să-i lase la această grădiniță cu program prelungit. Acum au posibilitatea să mărim și aici capacitatea cu încă 20 și ceva de locuri și treburile astea s-au întâmplat într-o perioadă foarte, foarte scurtă. Proiectul întărirea capacității Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Vâlcea de gestionare a crizei sanitare COVID-19, depus de Consiliul Județean Vâlcea, a fost aprobat, iar vineri a fost semnat contractul de finanțare nerambursabilă în valoare de aproximativ 400.000 de euro. Implementarea acestui proiect, care are ca obiectiv consolidarea în timp util și eficient a capacității de răspuns la criza COVID-19 a DGASPC Vâlcea, presupune dotarea cu echipamente de protecție personală, cu materiale de igienă și dezinfecție și cu dispozitive medicale pentru realizarea triajului a centrelor rezidențiale destinate îngrijirii persoanelor vulnerabile, precum și decontarea cheltuielilor deja realizate în aceste centre pentru combaterea virusului, cheltuieli ce totalizează aproximativ 87.000 de euro. Am reușit vineri, chiar de Sfântul Constantin, da, să semnăm un contract extrem de important, undeva la 2 milioane de lei, adică 20 de miliarde de lei vechi, bani pentru ceea ce înseamnă protecția împotriva COVID. Și nu vă mai grăbiți unii
respectuos, vă spun, să spuneți că gata, a trecut pandemia, să vezi. Nu, noi am cheltuit niște bani de la Consiliul Județean pe care trebuie să ne recuperăm și știm să-i recuperăm din fonduri europene. Noi am scris proiectul pentru DGASPC și iată, am semnat contractul și aducem acasă 400.000 de euro, da? Bani care sunt destinați celor care lucrează acolo, dar și celor care sunt protejați, care sunt îngrijiți în DGASPC, pentru că de acești bani vor beneficia în primul rând angajații DGASPC și nu sunt puțini cei din centrele noastre care vor primi în continuare și vom avea grijă să cumpărăm echipamente de protecție, dezinfectanți, mănuși, măști, aparate de tot felul pentru COVID. În contextul crizei sanitare cauzate de COVID-19, Consiliul Județean Vâlcea a derulat la nivelul județului un program mai amplu de sprijinire a sistemului sanitar și a celui de asistență socială, program în cadrul căruia au fost elaborate și depuse proiecte în valoare de aproximativ 4 milioane de euro. Salubritate Craiova a demarat astăzi prima campanie de deratizare pe domeniul public din acest an. Acțiunea are ca scop combaterea rozătoarelor și se va desfășura într-un interval de 10 zile. Suprafața totală pe care se va efectua activitatea de deratizare este de 741 de hectare, programul urmând să fie adaptat în funcție de condițiile meteorologice. În primă fază, lucrătorii de la Salubritate vor amplasa în zonele de acțiune afișe de avertizare a populației. Apoi, în acele locații, se va acționa cu produse raticide avizate de Ministerul Sănătății. Întreaga operațiune va fi derulată cu sprijinul poliției locale. Viitorul Târgu Jiu va avea un lot mult diferit în campionatul următor. Echipa pregătită de Cristian Lupuț a mai pierdut un jucător. Mijlocașul Darius Buia va juca în sezonul viitor la Petrolul Ploiești. Jucătorul timișorean în vârstă de 27 de ani era în revenire de formă după un campionat în care a fost mai mult rezervă. În ultima ediție a Ligii Secunde a prins 14 meciuri la Viitorul, 5 ca titular și a înscris 8 goluri. A marcat și în Cupa României. Buia mai are în CV formațiile Dinamo București, Academica Clinceni, Gloria, Lunca Teuș Cermei, Sportul Snagov, UTA Arad și CSM Târgu Mureș. Alături de Buia la Ploiești a fost prezentat și atacantul Marius Coman, venit de la Comuna Recea. Marius Cioiu, Andrei Dragu și Daniel Paraschiv sunt alți jucători care își vor continua cariera în altă parte. Comitetul executiv al Federației Române de Fotbal a stabilit datele la care vor începe principalele campionate ale țării. De asemenea, s-a aflat când se va juca Supercupa și a fost fixată ziua de start a Cupei României. Comitetul executiv al FRF a hotărât ca prima etapă a Ligii Secunde să fie programată pe 31 iulie. Cu 3 zile înainte va debuta Cupa României ediția 2021-2022. Liga 3 începe la o lună distanță. De asemenea, meciul dintre CFR Cluj și Universitatea Craiova, contând pentru Supercupa României, se va juca pe 10 iulie, cu o săptămână înainte de reluarea Ligii 1. Cupa României va debuta în data de 28 iulie, faza 1, iar finala va fi organizată pe 19 mai 2022. Liga a treia va debuta în 28 august, iar Liga a doua va începe pe 31 iulie. Supercupa României, care va fi găzduită, așa cum ne-am obișnuit până înainte de pandemie, înaintea debutului sezonului competițional de Liga 1, va fi organizată pe data de 10 iulie, cu o săptămână înainte de reluarea Ligii 1. Dacă locația meciului dintre Cluj și Craiova nu a fost încă stabilită, dar partida va avea loc în țară, Burleanu are planuri mari pentru viitoarele ediții ale Supercupei României. Vrea ca jocurile să aibă loc peste hotare. În 2022 ne propunem să organizăm Supercupa României într-una din țările cu comunități mari de români. Italia, Germania, Spania, Marea Britanie, Statele Unite sau Moldova. Oricare dintre aceste țări poate să reprezinte o opțiune începând cu 2022. Planul inițial era chiar anul acesta să putem să organizăm acest meci de Supercupă într-una din țările cu comunități mari de români. În schimb, pandemia ne-a dat peste cap. Țări precum Italia sau Spania și-au făcut un obicei în a-și disputa Supercupele în destinații exotice, unde există un important val de simpatie față de echipele lor reprezentative. Știrile Accent TV au ajuns la final. Eu sunt Loredana Sava și vă mulțumesc pentru atenție. O seară frumoasă!